A plecat familia? Bă, a reușit să trec cu sculele în asta. Deci ăla ăsta un deodorant era nou. Ia zi, Alin. Ce-ți mai zic? Încă o dată vara asta. Da. Nu mai faci, Zioli. nu mai faci. Băieții mei. Familia e Todo Marcus. Regele, unchiul? Două vorbe. Atât? Două vorbe? Atât? Am fost în Tenerife, a trebuit să mergem și Malta acum, ce să mai, gata. Bă, Dana, de ce nu luăm și noi? Acolo că îi spun că nu și pleacă și dau și două pare. E 2:30, acum merge spre aia. Hai că am ajuns, acum suntem în Malta, Da, acum trebuie să fim în Malta, dar acum suntem în București. Am ajuns în Dubai cu Wizer. Uite și pe aia, am văzut. Mamă, Păi scria ieșită Malta. Ia mă că mi-am luat. Lăsați-mă, bă, copilași. Ține să ne pregătim. De 3 puncte? Unde e Mecu? Unde e Mecu? 5 minute de mers. Lasă telefonul ăla. Lasă-mă, Dragoș. Merge. Ia zi, Oli, ce părere ai? Foarte tare. Chiar frații călduți așa, drăguți, palmieri. Palmieri, vără. Ce trebuie? Palmieri să moară să Dar hai că mi-e foame, nu mai pot, sunt livit. Să rup. Ce zici, Dragoș? Prieteni, Am ajuns. Dintr-o glumă. mamă, acum trebuie să mergem la apă, bă. Dintr-o glumă, băi. Acum, când te urci în Uber, să nu te urci în dreapta, să te urci peste ăla la Bă, volan. chiar că vere. Prima destinație la Mec. Prima destinație la Mec, copilași. Prima destinație. Motorina. Cât? 7 lei motorina. Și ăsta nu înțelege nimic, săracul. Păi șapcă. Termină-te. Am prima baie pe seara asta. Foarte tare. Eu, Răzvan, stai cu minte. Foarte caldă apa, foarte mișto. Fete, Răzvanic, l-a luat. L-a luat. Iau și cadru aici la Răzvan. Wow, Răzvan! Așa cu Nord 2. Wow! Ia vedeți cazare, fraților. Aici intrăm. Frumos, avem, uite, avem prima cameră. După două băi, nu mai spunem. Toți băieții aici să joacă Fortnite. Mai avem aici încă un dormitor. Aprinde lumina. Și aici. Și aici încă 15 paturi, că suntem mulți. Și o terasă. Eu tipul ăștia ce gătesc. Aline! Hai bă mâna! Păi ia-ți mâna! Stai că a venit mecanicul. Scuze. Gata, mă! Aline, cum te mai urci în pat? Bă, nu-și pe spate. Bă, lasă-mi pat! Aline, cum te mai urci în pat, mă, frate? Uite pe ăsta, n-are kilos pe el. Dorian Pupa n-are kilos pe el ăsta, mă! Cum ori? Uite așa. Trebuie spus ăsta cât de negru e, mă! Bă, dar se întâmplă prea mult în camera asta, bă. Dacă se trebuie să facem sa noaptea să meargă. Bă, îi rupe capul, mă, frate. Nu te mă, că ține. Deci marcă în fiecare seară că mă când vreau așa să mă urci în pat. Și totul să mi se mă școbor, hai bine. Ia. Hai că să Mă, o să vezi că îi se înfige aia. Gata, regele meu. Aici stă, acolo-i stradă, stânga, dreapta. Zi, Răzvan. Nu, lasă-o. Ce cu faci, bă? Asta e că n-are kilos cu el. Nici eu n-am, bă, ca să știi.
Și a plecat. Da. Și tu, David. Dacă dansez eu. Ține. Ține-i că dansează. Zi. Ține. Ține. Ține filmul. Da, și ține. Yeah! Hai că suntem prea autiști. Te-am adus și la Castellaline. O mătamare ne-ai adus-o. O, mă, Tamara ne-am adus-o la carnaval. Te-am adus și la carnaval. Ramadan, frate. Aura, da? Aura. Ia-ți-l pe ăla. Mama lui Alin. Bine, mami. Bine, da, cu fața. Și-a spăr fața. Bă, ți-ai spart fața, nu? Dar l-am dat tot, mă. Clasic Marcus. A sărit prea repede. Ia să-mi dai cu brațul. Hai, puroiule! Să-l duc. Hai, Oli! Unchiule! Hai, băiatul meu, că mi se duce spațiu. Nu mai am spațiu, hai. Hermana. Doamne! Uite clădiri, mă, frate. Toată Malta e așa. Uite, aruncă de pe geam. Ce aruncă ăștia, băi! Nu mai aruncați, băi! N-ai cum. Să plătești. Mă, n-auzi.
Una până unde ajungi. Ia întoarce. No, pe sus, pe sus, pe sus. Perfect, perfect. Băieții mei. Să nu cădăm pe... O dublă șaibă să-mi dai și mie pe filmare. Bă, du-te mă că fug papucii, bă. Dublă șaibă și triplu șurub, da? Și puțin din cheia franceză, te rog frumos. Ia. Hai. Ia uite-l. Du-te și ia și mie papucul ăla. Dă-și fira, dă-și ochelarii și tubul din ăla. Ai, bă, Merlene. Păi, trebuie să cobor și eu. Papucii, bă, că te sparg. Și care-s malul, David? Noi am. Jamsou? Intru, bă, sari, că intru. Ia de dai. Asta e fail. A fost prea bun. Înca, bă! Da! Și eu, bă, domnule, sunt în cap. Mamă! Istria! Germanele, ia uite-le. Ia uite-le. Bine, mâine mai! Ce-a sărit, mă? Bine, unchiule! Bă, dă-te să păsăm o sală la cap. Da, le-am prins. Hai, frate, că fac și eu părul. Gata. Cred că am dat drumul la filmare. Gata? Da. 3, 2, 1 și... Ia uite, bă, night out cu băieții aici. Care mai sta cu toată lumea. Am venit să mâncăm un gyros ceva, da, e o femeie și stăm aici până diseară, da, e... Lăsați-l pe el să mai dau la... Hai, Dani Vasile, dă-i. Ia-l. Hai. Bun. Cheie de 14, după filetată și asta? Bine. Strie, bă, mi strie. 16, 17, 1 sau 16? Bun. Au venit din ziua lor liberă. Cred că e 1. Haide. Da. Nu m-ar fi vrut pe mine președintele României, nu m-ar fi vrut pe mine președintele României. Cu auzi să filmez. Păi și eu mă joc cu tine, dar nu înseamnă că îmi place. Haide, bă, bagă-l ăla, nu băr. Cred că a fost airtime 7 secunde. 10 secunde, bă, am dat. Bă, bă, eternizate până jos. Doamne, ferească. Hai, David! Bă, ce frică mie, bă. Am realizat țara! Bun! Da, mă! Și
Regele! Regele lumii, ia! Bă! Da. Haide! Ce săritură mică! Ia zi, unchiule! Zâmbește, bă! Zâmbește! Ce-i tu gătiți aici, domnul? Orez cu lapte. Cel mai bun pregătit să moară să înțepenea și toți nepoții mei aici. Și auto. Am pregătit aici orez cu lapte. Hai, domn capitan. Ala. Următorul. Hai. Hai, Matei. Hai, Oli. Hai, Oli. Ah! Săracu, bă. Haide, bă. Hai, Dragoș. De la mic la mare, bă. Și eu. Săritură el primul cu finalizare în cap pentru Jennifer din Filipești, da? Așa, mă. Oh, mamă! 2-10. Și ai sărit, ai sărit, acum, triplu și rup, ai sărit, ai sărit! A, bă, pentru filmare. Îl șterg după ce Bă, nu m-ar mânca. Bă, era bună pentru filmare. Da? Sari. Hai, bă, dă-i. Hai, bă, că nu mai are spațiu. Ia uite, mă, termin. Hai, că a dat fățău. Genii de la Târgovște. Hai. Pentru Migi, pentru Migica. Ia! Și eu. Felicia! Haide! Hai la măsta lui Dragoș, haide! Regina! Bun! Pentru Dana Anton, aici live. Da! Lopata! Istrie! Dora! Merge secundele! S-a dus! Haide! Pentru Abi Talent, regele României! Hai, mamaie! Pentru... Nu știu. Uite, pentru Da, așa să pun pe... Pentru mami! Nu pentru mata, da, Hai, hai. pentru mama! Cum bă, nu Pentru Andreea 48. tine, Pentru bă. Andreea 48. Te salvezi! S-a dus în cap. Dai! Aline, te salvezi! Mere la fel de cap. Hai, Oli! Salvează-i! Salvează-i! Hai, du-te și sar de acolo de sus. Salvează-i! Pentru Sydney Swing. Pentru Migi. Migica! Hai, sari. Hai, mă. Pentru filmare, dar acum, măcar acum aici. Hai. Cospine! Haide! Mamă, ce rămânea! Ce rămânea! Nu! Hai, ce mă rămâneam fără telefon! Nu, îl luam de aici, da. Doamne! Ia uite, bă, 10 euro, 10 euro, 10 euro. Cât? 15? 13, mă, ăla a luat linia, a pus 15. Da, după că vin mai facem.
treacă mașina, bă. Ia să vezi ce ai trimis lui Dana. O, mă, tu faci la mișto. Nu faci la mișto. Ia. Uite chicken. Chicken rap. 15 lei am pe ăsta. Era mâncare pe ăla, Dacă pică as, atu e ca și cum e... Păi și fii atent, dacă tu mai tragi al cap. Pe aici. Nemernice. Băi! Ce îmi tot face, mă? Broski. Ceva de... Așa, nu, mă. Oli bagă mâna peste ăla. Care-i?